am trezit greu la viață, la realitate. Și pe la ce vârstă ați simțit că v-ați trezit realmente? Începusem așa pe la vreo 14-15 ani să percep câte ceva. Am avut un șoc și o exuberanță. Că am descoperit ceva de care nu știam. Nu știam că există. Dacă de la mama ați luat tenacitatea, de la tata ce ați luat? L-am nedreptățit pe taică. Noi suntem altceva decât cei care au fost. Oamenii, în general, sunt destul de asemănători, adică indiferent că contextele diferă. De la țară sau de la oraș, care credeți că e cea mai mare lipsă pe care o are copilul crescut la țară? Nu sunt un intelect. Numai simțire. Pe mine asta mă interesează. Ne acceptăm cu limite, dar nu decretăm. Numai așa. Nu, domne. Există și așa, există și așa. Ție poate ca structură, ca asta îți place mai mult, tipul ăsta. Cărți. De citit. Sunt bune. Ajută. Serios. Ai carte, ai parte. De Roxana Brănișteanu. Bună seara, cititorule, și bine ai venit la primul episod al podcastului Ai carte, ai parte. Roxana Brănișteanu aici și pentru acest prim episod mi-am dorit să-l avem alături de noi pe omul și regizorul care a transformat Moromeții într-o capodoperă cinematografică și a readus spiritul operei lui Marin Preda în atenția noastră a românilor. Stere Gulea. Să știți că eu mi-am notat foarte multe lucruri pe hârtiile astea și în minte, dar ideea este să vorbiți dumneavoastră mai mult decât mine, așa că aș începe direct prin a vă întreba cât de conștient sunteți de impactul pe care l-ați adus cu Moromeții în viața noastră a românilor. N-aș putea să spun că sunt conștient și la urma urmei nici n-am cum să fiu conștient, pentru că n-am o măsurătoare sau n-am avut parte de informații ca să mi se spună în ce măsură am avut influență sau nu în societate. Deci, bine, poate așa ecouri sau semnale individuale am mai avut de-a lungul timpului, dar mi-e greu să spun ceva de genul ăsta și, cum să vă spun, fără falsă modestie, nici nu mă interesează, nu e o preocupare. Eu am făcut ce am făcut, că am simțit nevoia, că am crezut în lucrul ăla. În rest, cât de bine sau cât de ce impact, asta sunt lucruri care nu mai depind de mine. Noi o să vorbim pe parcursul acestui episod despre Moromeții, dar nu numai, așa că o să mă duc, o să mă mai întorc acolo. Știm că Tarkovski este supranumit poetul cinematografiei și știm și ce poezie ați creat dumneavoastră în filmul Alb-Negru cu Moromeții 1. Această poezie care s-a mai diminuat în Moromeții 2 și în Moromeții 3 are legătură cu însuși faptul că filmările de la primul au fost într-un registru alb-negru? Bine, ele au fost în registru alb-negru și în 2 și 3. Deci, chiar dacă tehnologia virezi din color în alb-negru, până la urmă el ca ultimă formă, tot alb-negru este. Ce se întâmplă? E vorba de universuri, deci diferite. Dacă universul Moromeților 1 este un univers mult mai adunat, mai omogen, e o lume, spațiul geografic și sonor este mult mai identificabil, acțiunile, toate astea. În 2 și în 3 există, mai ales în 3, există o dispersie, atât de acțiune cât și de loc, de mediu și așa mai departe, și pe semne că asta, știu eu, fracturează continuitatea sau unitatea stărilor. În 1, stările sunt mai așezate, mai profunde, uman,
pentru că se și trăia într-un alt ritm. Oamenii aveau un alt mod de viață, pe când după, în vremurile de după război, imediat la 2, și asta în 54, vremurile erau haotice, în schimbare, și din cauza asta există pe semne și sentimentul ăsta de lume cinematografic vorbind, care nu e la fel de consistentă și profundă ca la 1. Dar cât de mult credeți că influențează abordarea alb-negru versus color într-un film? Sigur că influențează, pentru că știi lucrul ăsta și într-un fel te și ajută, pentru că ce se întâmplă la nivelul finanțărilor, situației bugetare din România pentru un film de epocă, ca să zic așa, cheltuielile la un color sunt mult mai colosale, mari, chiar. Și din cauza asta, cum să spun, există mult mai multe riscuri dacă n-ai banii necesari. Alb-negru te mai salvează uneori, dar asta nu înseamnă că faci rabat din cauza asta. Opțiunea a fost a mea, intratabilă, ca să zic așa, alb-negru, toate 3. Au fost discuții la 2, așa puțin, și la 3 cu producătorul, cu Tudor Giurgiu, dar și-a dat și el seama că este o cauză la care n-are soluție, n-are succes și nu știu dacă s-a consolat sau a acceptat. Până la urmă, clin să cred că era nevoie și de această unitate formală, ca să zic așa, deci estetică, care nu e o viziune estetică, este pur și simplu o tehnologie pe care am adoptat-o pentru toate 3. Ne ducem puțin în urmă acum la autor, la cel care a creat această capodoperă și dumneavoastră ați creat-o pe cea cinematografică. Trăind în lumea asta a vitezei, mie mi se pare extraordinar că dumneavoastră l-ați cunoscut pe Marin Preda. Aș putea să ne spuneți 3 cele mai importante lucruri la el? Îl urmăream. Era un autor care devenise pentru mine din momentul în care am citit prima dată Moromeții și după aceea restul a ceea ce a scris el, și nu numai ce a scris el ca proză, ca ficțiune, sunt și acele cărți ale lui de eseistică, să spunem așa, și în plus au fost și intervenții ale lui ocazionale, dar care erau foarte consistente și foarte urmărite și care aveau un impact destul de semnificativ în momentul acela. Și era un om pe care simțeam nevoia să-l urmăresc în ieșirile și ăstea, nu numai ca scriitor, cele, să să-i publice, ce declarații făcea sau... Și țin minte că, de exemplu, a avut într-o perioadă, cred că trebuie să fi fost până 1969-70, când Adrian Păunescu a avut o idee inspirată, să zic așa. Era el cum era, dar era totuși un tip cu idei și dinamic. Era un om inteligent, Adrian Păunescu, și un om de valoare intelectuală, să zic așa. Și îi punea în revista Luceafărul, era o revistă literară, îi punea săptămânal o întrebare lui Marin Preda despre teme diverse. Vreau să vă spun că acel ziar, acea revistă, sâmbăta, era așteptată ca un fel, ca pâinea caldă. Da. Adică simțeai nevoia să vezi
ce va răspunde Marin Preda Preda la întrebarea care îi se pune. Și întotdeauna modul lui de abordare era neașteptat și original și solid și serios și argumentat. Era un om foarte așezat ca și gândire, foarte temeinic. Nu se lansa chestii spectaculoase, pur și simplu era în urma unei reflectări adânci la situație, la tot. Că era politic sau social sau literar și asta mă atrăgea foarte mult, pentru că, nu știu, poate că era un mod în care mă simțeam exprimat, să zic așa cum se spune, și era unul dintre autorii pe care i-am urmărit tot timpul, cu mare interes și cu plăcere. Am învățat enorm de la Marin Preda. Mi-amintesc niște cuvinte de la dumneavoastră. Ce v-a dat Marin Preda? Ce v-ați luat de la el? Am încercat să urmăresc temeinicia cu care aborda orice situație. Deci, originalitatea de gândire de care v-am spus, era un om, chiar Aurora Cornu mi-a povestit că atunci când erau căsătoriți, ca oamenii, erau în diverse medii, cu prieteni sau așa, și se discutau. Ori un fenomen, ori o întâmplare, ori o situație, și toată lumea, așa, cum aveau păreri, nu știu ce, dar și la un moment dat spunea și Marin, care tăcea. În general, el era un om foarte tăcut. Tăcea. Și spunea și el părerea. Și toată lumea era, după ce spunea, dar Marine, cum poți să spui chestia asta? Dar este, nu știu cum, e ceva absolut șocant, neadevărat și... Bun. Trecea timpul, după care spunea ea, Aurora Cornu, în discuțiile, după câtva timp, opinia lui devenea opinia lor, care îl contraziseseră. Adică era un om care lăsa urme în ceilalți. Unele negative, pentru că nu era un om foarte agreat, să știți. Pentru că era... Tocmai pentru că era foarte direct și spunea... Da, era direct, nu spunea decât ce crede mintea lui, deranja de multe ori, nici nu o spunea cu... adică... el era foarte băgat în el. Adică nu... Era în fața lui, dar nu te prea vedea. Și ați luat asta de la el, în sensul că v-ați dat voie cu această originalitate? Am încercat așa, oarecum, pe semne că am încercat să imit așa, dar nu, departe. Marin Preda era un univers uman, mie cel puțin mi s-a părut, extrem de bogat și de variat, extraordinar. Era un om foarte uman, în ciuda asprimii pe care o avea. Era aspru în judecăți, aspru în general în relații, dar era foarte uman. Deci, ultima dată țin minte că am citit o mică relatare a unui scriitor. El era, deci deja, era candidat la Marea Adunare Națională, era deja Marin Preda. Și l-au dus acolo, înainte de alegeri, până teleormanul lui, să vadă realizările și nu știu ce. Și, nu știu, se făcuse o fabrică de nu știu ce, de azot, așa, și de care, evident că regimul și ăia erau foarte mândri. Și tot încercau să afle de la el ce părere are. Și tot.
tovarășul Preda, cum vi se pare, nu știu ce, cu tare. Da, zice, dar oamenii arată tot prost. Ce va trebui fabrica asta de azot, până la urmă? Zice că oamenii arată prost, sunt prost îmbrăcați, sunt mohoriți, sunt... Deci, pe el îl interesau oamenii. Cum se reflectă, la urma urmei, în viața omului, societatea despre care spui că face și drege și nu știu ce cu tare. Ăsta era. Deci, din cauza asta, nu mulți îl apreciau ca om, să știi, deși autoritatea lui era indiscutabilă. Adică atunci când era, zicea adică ceva. nu pot să vă povestesc ceva ce ține chiar de anul în care am plasat acțiunea la Moromeții 3. Nu știu ce a fost, ce întâmplare. El era redactor șef la revista Viața Românească, adjunct. Șef era Petru Dumitriu. Și nu știu ce boacănă se făcuse în revistă și trebuia reparată. Cei de la ideologie, așa, erau... Și cum facem, cu cine vorbim acolo, cu cine să vorbim ca să dea o notă, să spună ceva. Păi Dumitriu era plecat în străinătate și zice, păi și cine i-a ajuns? A întrebat Leonte Răutu, care era ideologul șef. Păi zice Marin Preda, lui Preda eu nu-i dau telefon să-i spun chestia asta. Totuși era, cum să vă spun, Leonte Răutu era, stăteau drepți în fața lui sau cu spinarea înconvoiată toți. Deci ăsta era omul. Dacă nu, domnule. Da, mulțumim. E frumos să afli din gura unui om care l-a cunoscut pe scriitorul Marin Preda. Știți probabil de povestioara aceea în care, fac acum o mică paranteză, în care Eminescu se plimba pe Victoriei și trece pe acolo arghezii mic copil, se uită în ochii lui Eminescu. Cumva, cam așa m-am gândit acum că dumneavoastră v-ați uitat în ochii lui Marin Preda. Așa mă uit eu acum, în ochii dumneavoastră, și aș vrea să vă întreb dacă puteți să mă ajutați cu 3 lucruri despre Stere Gulea pe care eu să le transmit mai departe. Mă gândesc că peste niște ani oamenii vor pune aceeași întrebare pe care v-am pus-o eu legată de Marin Preda. Doamnă, adică poate părea paradoxal, sunt aici într-o emisiune și spun asta, nu-mi place să vorbesc despre mine. Pentru că la urma urmei, important este cum mă percep oamenii, nu ce cred eu despre mine sau... Nu știu, încerc să mă poziționez în lume, în societate, în asta, cât mai firesc, cât mai puțin spectaculos. Vorbesc în viața socială. Sigur că în momentele în care lucrez, sunt pe platou sau asta, am un alt fel de comportament, să zic așa. Că acolo ești într-o dinamică care trebuie să-i faci față și pe care trebuie să o și determini. Adică ai în spate o lume care așteaptă tot timpul decizia ta, hotărârea ta, actori care sunt dependenți, atenți și atunci sigur că nu mai sunt Gulea mai calm, mai și ponderat, mai așa și sunt poate uneori și mai și joc, să zic așa, îmi și place de altfel. Nu-mi place în afara cadrului în care lucrez sau cu oameni pe care îi știu, sigur că sunt mai liber, mai puțin cenzurat, dar altfel sunt un om care nu cer neapărat să mă fac văzut. Nu-mi place să atrag atenția asupra mea, n-am această preocupare, ba chiar de multe ori prefer să nu fiu văzut,
nu-mi place să ies în față. O să-mi vină probabil când o să primești vreodată peste niște ani întrebarea asta, 3 lucruri sau măcar un lucru la domnul Steregulea, cred că primul care îmi va veni în minte este modestia. Ceea ce mi se pare atât de uman. Nu știu dacă, nu urmăresc. Așa sunt. Mi se pare că încerc să mă văd, cum să spun, un om între ceilalți oameni, nu ca unul care ce mă deosebește față de ceilalți oameni, să zic așa, ca să am eu acest sentiment. Frumos nu sunt, arătos nu sunt, cum să vă spun, n-am făcut gesturi spectaculoase în societate ca să ies în față, că nu-mi place și nu mi-e firea. Am făcut și eu cât am făcut și vorbim mai ales de după 90 sau chiar și înainte, bun, uneori din naivitate, din credință adolescentină, cum se spune, dar nu mă... Îmi place, eu am avut două aventuri, una importantă, vorbesc sociale sau de... Deci am fost director la TVR 1 an și jumătate și a fost o experiență în care m-am lăsat oarecum dus de valul civico-politic al perioadei respective și în care mi-am dat seama că nu sunt făcut pentru așa ceva. O instituție media e un lucru foarte, foarte complicat, cu mari responsabilități, cu dependențe, cu toate astea, mai ales cum era atunci TVR-ul, că abia apărea ProTV-ul, care a diversificat puțin peisajul. Și mi-am dat seama de dificultățile enorme și atunci, când am avut ocazie, am șters-o, cum ar veni. Am plecat, nu că mi-am dat, se termina un ciclu. Și a doua zi, acolo, ca șef, trebuia să te duci costum aranjat. sau în orice caz, când mai aveai. Și a doua zi mi-am pus o șapcă cu cozoroc și am ieșit și eu pe stradă și țin minte că întâmplător un om a dat cu ochii așa de mine și a rămas așa. Zice, nu vă supărați, sunteți directorul televiziune? Zic, da, am fost până astăzi. Până acum câteva... Da. Și, adică în sensul ăsta vă spun. Eram ușurat că am scăpat de această... și am simțit nevoia să mă întorc la statutul de om, de pe stradă. Da. Și totuși, tot v-a recunoscut cineva. Da, s-a întâmplat, da. Și după aia și acum mi se întâmplă să am lucruri de genul ăsta care te amuză. Sigur că, cu siguranță, în perioada aia cât am fost la TVR, au fost și mulți care m-au înjurat că voi fi luat niște măsuri care îi afecta, sau știți cum e cu subiectivism. Băi, cădem victimă tot timpul. Nu sunt, viața ca o pradă. Nu, n-avem control, n-avem scăpare. Mie îmi place... Eu am acest sentiment că mereu m-am trezit târziu la viață, cum se spune. Adică am început, m-am trezit greu la asta, o să vedeți și din carte. Greu la ce? La viață, la realitate, da. Și, dar în ce sens? Adică pe la ce vârstă ați simțit că v-ați trezit realmente? La vreo... Începusem așa pe la vreo 14-15 ani să percep câte ceva. Dar practic ochii mi s-au deschis pe la 17-18. Că mi-am dat seama cât de ignorant sunt. Da, am avut și un șoc și o exuberanță. Că am descoperit ceva de care nu știam, care
nu știam că există. Adică cititul, partea spirituală a vieții. Asta a fost, da, asta, gândiți-vă că totuși era 17-18 ani, e cam târziu. Și tot timpul, după aia, această cursă de a încerca să recuperezi ceva ce nu poate fi recuperat într-o cursă. Trebuie să fie un ritm, să recuperezi, să sedimentezi, cum se spune, să asumi. Ori chestia asta mi-a lipsit mult timp și încă și acum, la vârsta pe care o am sentiment că de multe ori ingerez lucruri fără să le aprofundez, n-am nici instrumentele uneori, deci zona științifică, de exemplu, îmi lipsește destul de mult, dar încerc, adică preocuparea de a înțelege a devenit o nevoie. Vreau să înțeleg lucrurile. Și de cunoaștere, până la urmă, cunoașterea care e pe viață. Vreau să înțeleg. Mai mult, de fapt, asta e singura preocupare, să înțeleg. Și... Vedeți, dumneavoastră vorbiți aici de... Eu simt că e lupta vieții mele, ceea ce spuneți dumneavoastră. Dacă ați zis că ați început să vă treziți sau v-ați trezit pe la 17-18 ani, eu am simțit asta mulți ani mai târziu. Eu, la fel ca dumneavoastră, crescând la țară, mi-a luat foarte mult timp cumva să mă simt parte din societatea de la oraș. Da, și cumva ascultându-vă acum, e bine la 17 ani să te trezești. Bun, sigur că asta n-a însemnat că eram conștient în alegeri sau eram foarte mimetic și sunt o fire destul de mimetică. E un dat. N-ai ce să faci. Adică degeaba vrei să nu fii așa, dacă așa e datul, îl accepti și încerci să-l ameliorezi pe cât poți. Dar, deci, mi-a trebuit, am avut parte, având această naivitate și deschidere, am avut parte totuși de niște întâlniri, niște oameni de vârsta mea, care știau mai mult și de care mi-am dat seama că știu mai mult și că ce știu ei vreau și eu să știu. Să stați pe lângă ei? Da, simțeam această nevoie de a mă adăpa, cum se spune. Da, asta a fost șansa cât de cât. Pentru că nu era o nevoie, era o nevoie interioară, dar nu era foarte profundă. Era totuși și un aspect puțin superficial. Dar care credeți că e cea mai mare lipsă pe care o are copilul crescut la țară? Orizontul, lipsa de orizont. Este îngustă. Este practic copleșit de acea viață. Munca la țară. Da, e o viață care până la urmă e o muncă, de cum vorbiți. Vitele n-au duminică, n-au sărbătoare, n-au și toate lucrurile astea. Sunt ceva de care nu poți să zici, lasă că fac mâine. Nu poți să-i dai vitei apă mâine. Nu, ea trebuia adăpată atunci. Și alte lucruri de genul ăsta și erau într-o perioadă în care eu eram copil și așa, era o perioadă foarte dură, social și politic mai ales, în ceea ce mă privește, familia mea, și mai aveai... nu știu, nu vreau să dau vina numai pe condiții. Nu, așa eram și eu, adică, pe semne că... Nu, da, așa eram, n-aveam... Și neavând mentor și oamenii potriviți de la care să înveți Nu erau vremuri în care nu exista așa ceva. Era un orizont foarte, foarte jos, așa, întunecat. Erai puțin ca un mecanism, ca un animal, așa. Sigur că aveam... să zic exemplu, că tatăl meu era în închisoare exact atunci, o aveam pe mama care
Era un om foarte deștept și foarte destoinic și de care îmi dădeam seama că este, chiar copil așa cum eram, îmi dădeam seama că fără ea lucrurile s-ar fi, Pierdut. da, mult. Așa măcar era un om care știu să dea o coerență și o continuitate și să ducă pe cât posibil familia, să o țină, să nu decadă foarte tare, pentru că astea erau riscurile, decăderea. Copiii, cum era sora mea, era cu 5 ani mai mare ca mine, vârstă delicată, eu aveam 90 ani, ea avea 15. Dacă n-ar fi fost mama cu În care să rigoare țină. și tenacitate și inteligență și asta, pe semne că, pentru că am văzut foarte multe cazuri și familii se decădea. Da. Așa, eram la limită, odată cu revenirea tatălui, care a dat totuși o nouă perspectivă, am putut să nu ne ducem în jos. Dacă de la mama ați luat tenacitatea, de la tata ce ați luat? Taică-meu era unul extraordinar de cum se cade și de idealist. Era bun, în primul rând, ca om, era extraordinar de bun. Blândețea. Nu vedea decât lucrurile bune la om. Deși a avut de suferit, slavă Domnului, nu știu cum de nu l-a funcționa. schimbat și... Nu știu cum funcționa, că el nu vedea partea, o vedea, dar zicea, ce să facă și el, nu știu ce, cu tare. Și întotdeauna era preocupat, adică avea chestia asta să ajute. Adică uneori neajutându-se pe sine, cum se spune. Asta era extraordinar la el, această lumină pe care o avea sufletească. Avea o lumină care uneori mi se părea puțin cam deplasată, așa, adică nu numai mie, și maică-mi, și adică îl judecam. Păi, da, nu vezi că ne descurcăm. Ce frumos. Da. Asta era de la el și de multe ori mi-am dat seama că datorită forței pe care o avea maică-mea, o prezență care frapa așa, ieșea în evidență, l-am nedreptățit pe taică-mea, că eram mai modest ca atitudine, să zic așa. Și când ziceți nedreptățit? Ca părerea mea despre el, ca judecata mea, ca impresia mea. Și când s-a schimbat? Când? Cu timpul am realizat că era un că om e bine să fii un de astfel care de om. îți face bine să-ți aduci aminte pentru că a existat și că a lăsat, mă rog, în lumea care trăia, în familie, a lăsat totuși o anumită urmă a unui om generos și drăguț și disponibil și de care îți face plăcere să-ți aduci aminte. Ne întoarcem la Moromeții. Știm că a fost foarte controversat în epocă și spuneați că ați întâmpinat foarte multe dificultăți din partea autorităților comuniste la vremea aceea, până să apară Moromeții 1, cred că 1 an și jumătate ați zis că ați așteptat. Cam așa, da. Bine, cred că a fost un chin acel an și jumătate. Un coșmar, să știți. A fost un coșmar, adică bine, pe semne că așa se plătește ceva de genul ăsta. Toată realizarea lui, de la începutul acceptării lui și până la finele lui, a fost o împotrivire, o furie, un fel de dușmănie, așa, pe care uneori nu înțelegeam. Adică, totuși, ce-am dat de ce? Că nu. Bun, cu timpul am încercat de fapt, să înțeleg lucrurile și mă refer la prima fază până la
filmare, deși și după aia au continuat, de fapt mi-am dat seama că era o parte din ce v-am spus, din dificultăți, veneau de la ura oamenilor, nu față de mine, ci față de Marin Preda. Față de faptul că, mort fiind el acum, uite, vine unul și îl dezgroapă și vine să facă, ne-a terorizat o viață întreagă cu romanul ăsta al lui, cu nu știu ce cutare și nu puteam să dăm cap de el, că e cel mai bun scriitor și așa mai departe, și vine ăsta acum și era o răutate a unor oameni care aveau și putere în momentul ăla politic să distrugă un astfel de proiect. Și au încercat până la sfârșit, adică cu o tenacitate extraordinară, pe care o dă, zic eu, doar ura, resentimentul, adică erau undeva în ei, unii dintre ei, aveau așa o chestie, o ură, un resentiment adânc pe care nu și-l puteau zice. Și țin minte că am avut una dintre vizionările, multele vizionări de aprobare, era o chestie totuși neașteptată, adică la vremea aia să vină o parte din biroul politic al Comitetului Central al Partidului să vadă un film, era totuși un fenomen. Dar a avut vreun moment în care ați simțit, nu cred că se va realiza vreodată asta? Adică să aveți sentimentul ăla de neîncredere și că nu mai puteți de atâta... Nu m-am gândit, știam că e o chestie deci de răbdare. Deci a știut că la un moment dat se va întâmpla. Visul știam ăsta... că e o chestie de răbdare. O simțeam mai mult instinctiv, că n-aveam argumente, pentru că ei aveau în mână toate. Deci, dar și la episodul de care vă spun cu această echipă de vizionare, era fostul ideolog șef al lui Ceaușescu, era Popescu, Dumnezeu, ați auzit poate de el, era și scriitor, în fine, era un tip capabil. Și la un moment dat, cel care răspundea efectiv de propagandă în momentul ăla, după ce Popescu spusese așa de la înălțimea lui, că era și un om înalt, a zis, dom'le, mie mi-a plăcut filmul. Și ăla care răspundea de propagandă și dintr-o dată s-a destins așa și cum face omul când își dă haină după el, așa după asta zice, dom'le, și mie mi-a plăcut, dom'le, și mă tot întreb, zice, de ce atâta ură, zice, pe filmul ăsta, zice, că au venit la mine, zice, oameni care mi-au spus, zice, ceva, ziceam, ce naibă o fi acolo, dom'le, ce o să facem cu filmul ăsta și nu știu ce. Și mi-am dat seama că se umblase la nivele mari, de sus, de tot, împotriva filmului. Și nu pot să pun, că nu filmul conta, să știți. Nu, că ei nu vedeau filmul. Dar ce conta cel mai mult? Ideea că Marin Preda este readus la viață, cum prin adică cinematografie. reapare spectrul lui Marin Preda, că noi conducem aici, noi decidem. Noi avem toate frâiele, Uniunea Scriitorilor, avem partidul, avem toate astea și vine unul și spune, da, de semne că unii dintre ei, că nu toți erau proști, poate că unii dintre ei își dădeau seama că e ceva în film și era și asta. Ziceau, bă, firar al dracului să fie cu toată treaba asta. Adică ce cu asta? Da, chestii de ale vieții. Drept dovadă că s-a văzut succesul și inițial, după ce a fost atât de succes filmul primul Moromeții, a zis că nu vreți să faceți și Moromeții 32 de ani. 32 de ani. Și citez, pentru că unul dintre motive a fost: ca literatură, cred că nu este la fel de bun ca primul. Nu-mi place cum e scris. Stilul indirect al cărții nu te invită la lectură. Da. Aceeași părere pe care o au foarte mulți dintre cititorii care au trecut prin toate 3 volumele Moromeții. Și cumva
Îmi vine întrebarea asta pentru că generația actuală nu prea mai citește Da. literatură clasică. Ce putem face pentru a readuce opera lui Marin Preda mai aproape de tineri? Eu am încercat cu filmele actorii și toate astea. Pot suplini filmele această distanță? Sigur că nu pot. Plăcerea și bucuria lecturii e ceva pe care trebuie să o simți. Nu-mi dau seama cum se poate, nu-mi dau seama. Eu, experiența pe care am avut-o cu Moromeci 1, la un moment dat a fost extrem de încurajatoare. Pentru că am și povestit odată că la echipa de filmare erau oameni, sunt diverse categorii profesionale, oameni de nivele diferite, care nu știau, nu citiseră, nu știu ce. Și când am început să filmăm și repetam și filmam cu actorii care desfăceau toate lucrurile și așa, și suna altfel, adică era totuși un fel de spectacol, repetiția. Și după aia am observat că oamenii au început să, tehnicieni, căutau cartea, să o citească și le făcea plăcere. Lucru pe care l-am observat după aia și la oameni pe care am întâlnit și spunea, dom'le, am văzut filmul, zice, am simțit nevoia să citești și cartea. Deci, într-un fel, atunci am avut sentimentul că, da, ce se întâmplă? Moromeci 1 este o carte foarte plăcută. Dacă nu pleci de la prejudecată, că e o carte cu țărani, că sunt proști, că nu. Eu am avut, de exemplu, țin minte că în familia soției nu erau, vorbesc de, nu neapărat de bunici, că bunicul, în fine, era un om, da, a fost și dramaturg și director al Teatrului Național, știa ce e cultura, dar mai mult. Dar generația a doua a familiei, care erau, în fine, o familie de burghezi cu pretenții, cu nu știu ce, priveau țăranii ca pe ceva înjositor? Da, disprețuit. Și am fost întristat pentru ei. Da? Era o prejudecată, nu ieșeau din ea. Adică, vedeți, despre asta este vorba. Să nu credem că noi suntem altceva decât cei care au fost. Oamenii, în general, sunt destul de asemănători. Adică indiferent că contextele diferă, de la țară sau de la oraș, ofertele diferă. Sigur că astăzi e mult mai facil totul și să rămâi la impresia că ce ți se oferă prin media, prin toate mijloacele astea, asta este, fără să-ți dai seama că de fapt asta este ceva de suprafață, ceva, da, e bine să ai informație, e bine, dar că dincolo de asta trebuie și să zăbovești pe niște lucruri, ceea ce zic eu că întotdeauna, cel puțin asta e modelul, pentru asta modelul Moromete m-a fascinat, vorbesc de tatăl. Pentru că vezi că este un om care arată că gândește tot timpul. De aici, dacă el a avut, apropo de ce spuneam despre Marin Preda, el a avut un model în tatăl lui, care a fost Tudor Călărașu și pe care l-a divinizat, adică o și spune negru pe alb, adică l-a divinizat nu pentru că era tatăl lui, ci pentru că era un om deștept și care, a cărui judecată despre oameni, despre viață, despre întâmplări, era și personală, dar și foarte inteligent. Observa tot. De asta nici nu era foarte iubit în comunitate. Cum se întâmplă? Ca și Marin Preda, nu? Deci, într-un fel, el a preluat, chiar că am citit, ieri am citit o cronică în revista Film a unui critic important, Angelo Mitkevici, care vorbește despre trilogie și mă refer la
ideea mea din Moromecii 3 de a face un fel de punte între tată și fiu și care îi predă ca un fel de ștafetă, nu? Mesaj. Și zicea lucruri pe care Marin Preda nu l-a făcut în literatura pe care el a scris-o, în sensul că fiul și tatăl nu s-au reconciliat. Ceea ce este și nu este adevărat. Pentru că dacă citești mai bine, îți dai seama că, de fapt, în spirit, ei nici nu s-au despărțit niciodată. Adică avea percepția copilul asta niște lucruri, ca orice om. Ți se pare într-un fel că taică-tu e așa, că nu vrea să facă ce vrei tu și toate, dar până la urmă a făcut. Tot timpul a făcut în posibilitățile sau imposibilitățile financiare pe care le avea, l-a dat la școală. Așa cum a putut el, ca țăranul, care mai scotea cu greu un ban din buzunar, pentru că mai avea și alte obligații, dar a scos. Adică lucrurile astea mie mi-au vorbit. Eu am crezut că până la urmă e foarte important să dai acest mesaj că există între oameni și această posibilitate să se respecte, să îl respecte pe celălalt pentru ceea ce i-a dat Dumnezeu, în cap mai ales. Deci, așa că am simțit nevoia asta. Poate treiul, ăsta e cel mai important lucru pentru mine. Faptul că, de fapt, care era noi? Trebuia să răspund. De ce faci, domne, treiul ăsta? Care e rațiunea pentru care faci? Era o întrebare legitimă. Și am răspuns prin asta. Eu. Sigur că am încercat să fac o poveste, să fac un scriitor în epocă și toate astea cu viața lui. Deci, ca orice film are nevoie de poveste și până la urmă și mesajul ăla care a fost cu greutățile unui artist, scriitor într-o epocă de cenzură, până la urmă, prin faptul că el își trăiește viața, care dramele lui, cu iubirile pe care le are și nu știu ce, înclin să cred că pentru spectator percepe și frământarea lui de conștiință, altfel decât dacă aș fi încercat să dau o lecție, cum vezi, Doamne. Nu, are relația aia care este de adulter, de asta, nu știu cum să o scoată la capăt, ea are ezitările ei din diverse rațiuni, începe să apară neîncrederea, fisura, toate astea, incompatibilitatea de aspirații de viață și toate astea, care sunt omenești. Nu poți să vorbești în cinema, zic eu, nu știu, uneori, sigur că, fiecare... Citeam recent un lucru într-o carte a unei psihiatre irlandeze care îl cita pe Samuel Beckett și spune, nu sunt un intelectual, sunt numai simțire. Când spune un Samuel Beckett lucrurile astea, care vezi clar cum gândește despre om și despre viață, care este, cum să vă spun, nihilismul total, da? Al condiției omului. Și spune, nu sunt un intelect, sunt numai simțire. Pe mine asta mă interesează. Adică înclin, sigur că prin simțire, evident că intelectul are rolul lui, că până la urmă tot acolo ajung toate, la creier. Dar cum ajung, canalele prin care ajung, sunt ele dublate de sentiment, de stări umane sau sunt seci? Și aici e diferența. Eu, de exemplu, vă spun lucrurile care, nu e un reproș, e o constatare. Așa suntem, avem limite, da? Ne acceptăm cu limite,
dar nu decretăm numai așa. Nu, dom'le, există și așa, ție poate ca structură, ca asta îți place mai mult, tipul ăsta de creație care pe intelect, mie îmi place alt tip de creație în care există o altă formă. O osmoză. Deci, de asta vă spuneam că știu că am lacune în formare și partea științifică și care, da, n-am avut acces la ea, ce să mai, și datorită școlii, dar și mie, cred. Și totuși, iată ce capodoperă ați adus pe piața din România în cinematografie. Cred că Ilie Moromete este un om de la care oricare dintre noi am avea de învățat. Cred că mai ales generația tânără. Da, e un spectacol fascinant, să știți. Este un spectacol, acest personaj este un spectacol fascinant. Îl știu pe din afară. Și recent am avut, de exemplu, un moment cu Horaciu Mălăele. După film, am înțeles că a avut o discuție cu un critic literar și care a spus, da, dragă, e adevărat, da, și nu știu ce cu tare, dar lipsește duritatea conflictului dintre tată și fiul, în Moromecii 3. Și am zis, Horaciu, posibil, din moment ce omul, de viziunea omului, zic, păi da, zice, mi-a spus că există în Moromeciu 1 și există, știam, de fapt, un moment, după toată povestea cu băieții care fug și nu știu ce, e un fel de soliloquiu al lui Moromete care se duce la pământ și stă pe piatra lui de hotar acolo și face un fel de rezumat al atitudinii lui în care spune ce nu le-am dat eu, ce puteam să le dau, ce puteam să fac și n-am făcut pentru copiii mei. Am făcut tot ce mi-a stat în putință. Omenește. Dar ei n-au ascultat la mine, au ascultat la alții, care au îndemnat și au fugit ca bezmetici în lume. Și zice ceva, frate, zice, dacă atât au înțeles, și ei și lumea, ducă-se. Adică mi s-a părut, cum să vă spun, o concluzie care te duce la regele Lir, adică și am spus, da, Horaciu, sunt de acord cu tine, știu foarte bine episodul pe care îl știam, îl uitasem și la un moment dat, când făceam filmul, mi l-am reamintit. I-am zis, Horaciu, sunt anumite constrângeri dramaturgice care ne fac uneori să nu știm, nu avem inspirația să integrăm niște lucruri. Nu i-am găsit loc. Atitudinea mea în film, zic că poate n-a fost, poate că era bine să fie, nu știu, zic, dar n-am, zic, și nici nu văd cum am face. Deci ați găsit cumva critica justificată? Adică critica care a venit? Și acum, de exemplu, așa, apropo de discuții pe care le ai cu cineva la care ții, cum e Horaciu, pe care îl apreciez foarte mult, din foarte multe puncte de vedere și îmi face mare plăcere. Și veneam de la Târgu Jiu după ce prezentasem filmul și e un drum lung, așa, în mașină și 7 ore. am mai vorbit, așa cu tare și cum e el. Bă, Stere, zice, poate te mai gândești așa, zice. Bă, sigur că mă gândesc, zic, că știi cum e, gândirea, mintea merge, zic. Zice, da, bă, zice, poate totuși te gândești așa, zice, așa cu Preda și cu taică. Zic, da, bă, la asta mă gândesc, zic. Nu știu, zic, ce ar putea fi, zic, să ne mai gândim. Adică încă relația tată-fiu, nu, aici vorbim chiar de Marin Preda cu taică-șul, cu călărașul. Adică acum vorbim chiar de oameni
care au fost în carne și oase. Acea relație pe care o știu și pe care la Moromecii 2 cu Horaciu, culmea a fost, fără să ne vorbim, ne-am dus amândoi nu la roman, ne-am dus la datele pe care le puteam culege din mărturii, din astea, la personajele, la tatăl în special, la Tudor Călărașu. Am căutat acolo, găseam acolo surse mai bune față de roman, de care aveam părerea pe care mi-am exprimat-o. Mă întorc un pic la ce a zis mai devreme, că țăranul român era atât de subestimat și existau aceste prejudecăți. Și apropo de a merge desculți prin țărână, spuneați la un moment dat într-un interviu că inclusiv actorii la Moromeci 1 a fost foarte greu să-i face să înțeleagă ce vrea ăsta. Dar ei nu citiseră romanul? Citiseră, dar... Adică nu au înțeles esența din... Cinemaul nu e totuși realitatea cea mai crudă. Adică e cinema. Adică e clar că urci nivelul. Adică nu-și imaginau că trebuie neapărat să umbli desculți. Considerau că ar coborî dacă... ar coborî nivelul dacă s-ar descălța. Păi nu, și au fost discuții. Hai bă, ce importanță are? Țin minte că la un moment dat a fost chiar o discuție de asta. Locul ăla de intrare pe pris, pe scara aia unde stau ei. Când la casa respectivă era de un om jumate, nu era de doi să stea. Și ei, lasă bă, că ea stă așa, eu... Și am zis, nu, ăsta e un rit. Oamenii ăia stau acolo în puținele lor momente de răgaz, de liniște. Seara, înainte se culce, nu știu ce, cu tare, stau și ei și mai vorbesc cu una alta, mai vine și un vecin, un prieten, nu știu ce, zic să stea. Nu știu, zic, lărgim puțin. Ai, domne, că trebuie, nu știu ce să lărgim, asta nu. Da, băi, stere, nu dobe. Înțelegeți-mă și pe mine. Poate să fiți așa și cu asta, cu desculț. Le-am și spus. Păi, o să vedeți. Și le-a prins foarte bine, să știți. În afară de faptul că au învățat să meargă desculți, ceea ce la început mergeau așa, adică... Pe vârfuri. Să nu începe. Da. Dar după aia s-a creat totuși o mică... familie, adică mai repetau, mai discutau, mai știau unii despre alții. Astea, aparent, sunt minore la interpretarea unui actor. Dar unii dintre ei, chiar și la 3, de exemplu, cei 3, mai ales Alex, Olimpia și Mara, mi-au spus că i-a ajutat foarte mult faptul că am repetat mult. Și am luat scenariul și mai și povesteam, adică nu... Dar a fost timp să repetați atât de mult? Pentru că în vreme ce Moromecii 1 a avut limitări de cenzură, la Moromecii 2 și 3 au fost limitări din rațiuni de buget. Da, 2 n-am repetat cât a trebuit și asta eu am resimțit. Și actorii cred că au resimțit. 3 am repetat pentru că mi-am dat seama tocmai că la 2 n-am făcut ce am făcut la 1. Din multe puncte de vedere, ce am făcut la 1, n-am făcut la 2. Și am încercat pe cât posibil să revin la atitudinea față de felul de a face, de a munci, că de fapt e un mod de a munci, nu e altceva. Dar e bine că ați avut posibilitate să repetați la 3, pentru că ce încercam eu să spun este pe partea asta de buget. Acum ce se întâmplă? Scuzați-mă că vă întrerup. Aici a fost și dorința actorilor, că ei nu erau plătiți. Adică ei veneau la repetiții, cum se zice, pe barba lor, adică, dar veneau. Erau interesați, veneau, nu că veneau tot timpul încărcați cu întrebări, cu dileme, cu propuneri. Și cu energia aia. Da, și asta pentru mine a fost o sursă extraordinară. Când vezi că există interes la oamenii cu care lucrezi, ai altă responsabilitate și atitudine și asta i-am și
le-am și mulțumit de multe ori, am și îndrăgit pentru această dedicație profesională, ca să zic așa, adică de care și ei parcă au fost mulțumiți. Acum, sigur că poate se așteptau să fie mai bine văzuți, puși în valoare, dar... V-au zis asta? V-a zis vreunul dintre ei că i-ar fi plăcut mai mult? Loc de făcut mai mult era, sigur că... Nu, să fie mai scos în evidență și mai în valoare? Nu. Sau e poate am percepția pe dezreptățit-o care... puțin pe Mara, ca și prezență, să zic, în film. Da, asta a fost, adică poate puțin față de ea sunt... Eu am mizat mult pe impactul pe care îl are ea ca prezență și am zis că nu e nevoie că mi s-a părut că e suficient de, cum să spun, cum zice omul, sigură pe ea și înfiptă așa ca să te convingă fără prea multe vorbe. Și am mizat mult. De fapt, eu pe ea am ales-o de la un interviu pe care îl dădea la nu știu ce pod de televiziune la Timișoara. Încă nu văzusem. Ea făcuse deja Metronom, filmul cu care a debutat, dar nu-l văzusem. Dar am văzut-o acolo și am zis asta e. E ce trebuie. Da. Mă întorc puțin la ce începusem să zic mai devreme și anume partea asta de buget. De ce e atât de greu să obții buget pentru un film în România? Adică știm că sunt două variante. Vii cu banii tăi sau obții finanțare. Banii tăi poți să... Dacă faci comedie, da. Dacă nu faci comedie, n-ai cum. Trebuie finanțare, trebuie susținere financiară, că despre asta. E un sistem care se practică în Europa. Da? Până acum văd că l-au adaptat mai ca lumea, că era o tâmpenie aia cu creditul ăla pentru care s-au făcut zeci de procese aiurea. Multă birocrație, lipsă de interes și chiar uneori un fel de dispreț. Da, felul la care organismele care trebuie să gestioneze asta se comportă. E multă birocrație, cum e în general, din păcate, oamenii, când văd că toată lumea acum e foarte nervoasă, nemulțumită, isterică, toți suntem de vină, Doamnă. Adică de ce? Sigur că politicienii sunt cei mai vinovați pentru că la urma urmei sunt acolo ca să facă ceva. Dar fiecare, adică chiar suntem atât de cinstiți, de corecți și de buni gospodari, adică în locul nostru toți, eu cred că este o viziune, o perspectivă foarte deficitară asta, să credem că noi suntem curați, sfinți, drepți și așa și numai alții sunt. Nu. Toată societatea românească are amprentele pe care le are. Toți suntem. Am făcut compromisuri și multe furtișaguri, descurcăreli și așa mai departe. Toată povestea asta cu analfabeții funcționali, nu? Școlile care s-au făcut, tot ce s-a făcut, una dintre cauzele acestui marasm în care trăim vine de la școală, să știți. Eu am 2 școli lângă mine. Acum una nu mai este. Una este Liceu Comercial Crețulescu, școală de tradiție. Fără să vrei, Doamnă, când treci sau când asculți, ai geamul deschis de la apartament și vezi pe copiii ăștia care stau acolo, mai mult chiulind decât ce discută. Vă șochează? Da.
preocupările, nu limbajul. Limbajul, bun, nu sunt preocupările sau lipsa de preocupări. Ce vor? Ce discută ei? Care sunt temele lor de discuție, aspirațiile și toate astea? Păi de ce să ne mire că după aia este niște semi-analfabeți și care își imaginează că au făcut o școală și au pretenții? Păi stai, Doamne, cum adică? Am diplomă de universitate. Dar ce universitate e aia? De la cucuieții din deal? Și cum au ieșit ei, toți ăștia cu diplome? Că știm că am trăit în societatea asta cu toate falsurile care s-au, cu miile, zecile de mii. Ăia sunt. Acum vin și se urcă pe statuie, că protestează, că el e nedreptățit. Dar unde credeți că e problema, domnule Gulea, în România, în ceea ce privește educația? Falsitatea relațiilor. Se minte îngrozitor. Toată lumea minte pe toată lumea. Toți ne mințim unii pe alții. Și ne considerăm mai buni decât ceilalți, deși suntem la fel. Despre asta este vorba. Este o percepție absolut catastrofală asta. Ceilalți sunt proști, sunt hoți, sunt nu știu ce, numai noi suntem. Tu făcând de fapt aceleași lucruri ca și ăia pe care... Exact aceleași lucruri. Bun, pot să înțeleg că ar trebui să te descurci, dar înțelege și tu că ai făcut asta, că ar trebui să te descurci. Păi dacă tu faci eu sunt nu știu ce cu tare, că sunt nu știu unde, acolo tu faci... Ia să mergem acolo să vedem ce zic oamenii despre tine. A? Ce ai făcut și așa mai departe. Deci aici este problema. Dar care credeți că este cel mai important element în educația unui om? Sau ce ar trebui să facă un om pentru a se considera că este un om educat? În primul rând, lucrurile cred că trebuie să așezate puțin de la bază. Adică câteva lucruri elementare, de relații, de respect, atât de la profesor la elev și de la elev la profesor. Profesorul trebuie să aibă o anumită autoritate și profesională și omenească. Pe urmă, să aibă acea, ca să zic, dăruire necesară să educi. Nu e ușor. E foarte greu. Trebuie să fii făcut. Eu, de exemplu, pot să vă spun, știu bine că n-am fost făcut. În schimb, soția mea, care a fost profesoară o viață întreagă, era făcută pentru asta. Și am realizat diferența. Eu, fiind un tip mult mai egoist decât ea, mai puțin generos, nu aveam asta. Nu eram. Puteam să spun niște lucruri, să zic așa. Deci, relațiile acestea interumane care s-au pierdut. Foarte important că acolo se formează oamenii, în relația aia, când sunt mici. Dacă ei percep că totul e fals, că e minciună, că e corupție, că e indiferență, că toate astea, că nivelul, că felul cum predai, că nu trebuie să fii țițeica, ca să... nu trebuie să fii un geniu matematic, ca să predai matematic, dar să-i dai sentimentul că lucrul ăla, dacă îl învață și dacă îl ține în minte, îi va fi de folos, îi este necesar în viață. Dacă nu-i dai sentimentul ăsta, degeaba poți să-i pui tu tone de informație că el te va privi așa. Că toată societatea are problema asta, disprețul față de, adică în afară de bani și de cum arăți, nu contează. Totul contează asta. Să ai bani, să arăți, să te dai mare și așa. Și oamenii asta imită, e cel mai ușor, mai ales tinerii, cel mai ușor. Știm că am fost la rândul nostru, oameni tineri și știm ce însemnau influența, cum se zice, anturajul. Care e anturajul? Televiziunile ce au promovat? Acum mai sunt și platformele astea care nebunesc oamenii de cap și nu poți să înțelegi, dar modelele care, adică
Nu neapărat, că cuvântul model a început să fie depreciat. Ce vrea un om de la viața lui? Dubai, cum să spun, toate astea. Bun, știu că așa e peste tot în lume, nu suntem numai noi. Ideea că noi am trăit sau am putea trăi altfel este o utopie, n-ai cum. La o societate deschisă, mondializată, n-ai cum. Informația o dai pe ușă, vine pe fereastră. N-ai cum. Influențele sunt... Deci totul este ca oamenii să aibă sentimentul, vorbesc de elevi acum, de puțină încredere. Puțină încredere că ăla din fața lui, că mediul, că societatea, că nu este indiferentă. Pentru că toate astea, de fapt, la ce concluzia? Că e indiferență. Eu mă fac, tu te faci, toată lumea se face și ajung la un moment dat omul e singur. Și atunci, în singurătate și în disperare și nu știu ce, dă în stânga, în dreapta și alege modelele pe care le vede el, cu tare și... Eu cred că aici e problema. Problema e că, bun, acum asta e, că ai ajuns aici, ce faci cu ăștia care sunt în situația asta? Că să zicem, vrei să pui mai multă temeinicie pe viitor, să zicem. Că eu cred că sunt oameni. Nu pot să-l consider altfel pe ministrul de la învățământ, pe Daniel David. Mi se pare un om, i-am citit cărțile, am citit Psihologia poporului român, adică nu numai de... Dai seama, îți dai seama că e un om responsabil care și sunt convins că vrea să facă. Dar ce faci cu ăștia care îți dau tot timpul peste mână și urlă că ești un dobitoc, un nepriceput și ăla, cum să spun, dacă îl pui să scrie asta, nu că face greșeli, dar nu știe să scrie. Cu cititul, nici atât. Da? Asta e. Eu zic că marea problemă asta este. Trebuie să ne întoarcem la puțină origini, simplitate. Cumva, la simplitatea omului de la țară. Iată, ne ducem... La puțin normal și simplitate, adică la tot jocul ăsta pe care îl practicăm toți. Îl practicăm toți și într-un mod uneori oameni care au pretenții. Eu mă uitam, de exemplu, în fond o intervenție neinspirată a lui CTP-ul cu David Popovici. Nu știu dacă vă este cunoscută. L-am invitat pe domnul. Bun. Mi s-a părut o intervenție deplasată a lui CTP-ul, să zic așa, în context. Am înțeles motivul lui. El l-a idealizat pe băiatul ăsta într-un fel în care băiatul nu s-a prezentat. E un băiat foarte inteligent, foarte la locul lui, tânăr la 20 de ani, care și-a luat o mașină la care cerul s-a dărâmat, că idealul lui Tudor, că CTP-ul s-a dărâmat. Dar, bun, de aici a spune că trebuie lichidat, că trebuie omorât, că trebuie nu știu ce, toate ieșirile astea mi se par monstruoase, de la oameni care au pretenții, chipurile. Chiar oameni cu inteligență, nu? A greșit omul, dar numai asta a făcut CTP-ul în viața lui până acum. Eu cred că a făcut lucruri foarte bune pentru societatea românească și face încă... Nu mi-e simpatic CTP-ul de multe ori. Dar trec peste asta și încerc să văd ce aduce omul și ce are el. Dacă îi citești o carte, ce vrea el în cartea respectivă și așa mai departe. Dar n-aș văzut că întotdeauna e așa, cumva tot bunul sau binele pe care l-ai făcut de-a lungul vieții este anulat dintr-o dată pentru o singură greșeală sau pentru un singur lucru cu care alții nu sunt de acord. Să zicem că a fost, cum zic eu, neinspirat, deplasat. Nu trebuia să facă lucrul ăsta. Felul în care a făcut-o, că la el accentele sunt problema, nu fondul.
Deci, da, dar asta e și bun scriitor, nu? În lumea asta care este tot mai digitalizată, spunea și dumneavoastră mai devreme despre rețelele de socializare, cât de mult strică, în toată era asta a vitezei, cartea în format fizic nu mai ajunge în mâinile oamenilor. Și ce păcat! Cum vedeți asta peste 50 de ani? Doamne, eu nu știu mâine cum o să fie, dar pe... 50, da. Da, adică astăzi, de exemplu, pentru că avusesem discuția înainte cu dumneavoastră, m-am gândit așa și una dintre cărțile despre care voiam să vă spun este un scriitor, un englez, Martin Amis, Cobea cel rău, cel cumplit, de fapt. Este tradusă la noi? E tradusă? Da. La Pandora. Și în același timp o altă carte care s-a și făcut filmul Zona interzisă. Știți filmul? Da? Da. L-ați văzut? Da. Cartea lui, titlul la el este Zona de interes. M-am răsfăit puțin așa. Și am găsit, apropo de carte, că soția o folosește foarte mult, că lucrează la ceva și erau două vârfuri îndoite. Și știți cum m-am dus imediat și le-am pus la locul lor și le-am așa, pentru că mi s-a părut îngrozitor. Nu-mi place să mutilez o carte, adică Foarte interesant, e o discuție foarte dezbătută așa între noi, cititorii comunității, ai carte, ai parte și în general cititorii. Sunt cititori care subliniază foarte mult. Eu subliniez. Eu sunt tot timpul cu creionul. Dar nu îndoiți colțurile. Nu. Deci, Nu. Da, adică e ca și, adică am privit cartea sau îndoitura aia ca și când i-aș fi mai mult decât o palmă să-i dau unui copil de-al meu. Adică l-am rănit. Ce frumoasă am față de carte așa un respect. Da, adică pare ca o ființă. Îmi face plăcere să... Bine, am foarte multe cărți pe care n-am să apuc să le citesc. Și nevastă mai spune, bine, dar ce ai acolo? Bă, zic, simt această bucurie. Simt. Așa m-am născut, adică nu m-am născut, asta e, la un moment dat a apărut această... Ai zis că mai târziu după... Da, dar e cea mai mare bucurie. Aproape aș zice ceva care nu face cinste unui om care face cinema. Eu mult mai mult citesc decât mă uit. Pentru că sunt extrem de dezamăgit de nivelul filmelor. Adică mă uit 10 minute, 20 de minute, 30 de minute, rar găsesc câte un film la care să mă uit într-adevăr și să mă intereseze, să mă preocupe și să am sentimentul că nu pierd timpul. Care e primul lucru care vă face să închideți filmul respectiv și să nu-l continuați? Insăilarea dramaturgică. Se simte că să spun că nu duce mai departe. Începe să patineze acțiunea, nu e interesant, personajele, relațiile mi se par superficiale, șabloane, multe șabloane, îngrozitor, de mult șablon în cinema, în scenariu, în general, în asta. Cât de interesant ai putea să-l filmezi dacă nu are o idee, nu simți că e ceva al tău, original, că nu știu ce se simte imediat. Ori sunt foarte puține filme, cel puțin pe gustul meu. Acum poate sunt lucruri pe care nu le înțeleg. Sunt și de gust, și de generații, dar chiar recent am văzut o controversă
pe un film, ultimul film al lui Clint Eastwood, care se cheamă Jurato. Deci, controversa era plecat de la faptul că cei care l-au produs, Warner, parcă, n-au avut curajul să-l pună în distribuție și l-au trimis direct pe streaming. Și au fost 2 sau 3 critici care au făcut niște mici sondaje, așa, și au venit, boilor. Păi ăsta încă are publicul lui, Clint Eastwood. De ce vă privați ca boii de șansa asta? Trimiteți, dați-l pe distribuție. Și în fine, câteva companii l-au luat. Dar sigur, e un film al unui om la 100 și ceva de ani, nu cât are Clint acum. Deci, fără energia și toate astea. Dar asta nu înseamnă că nu e un film care, ideea pe care o are și o duce cu așa, aproape linear, ca să zic. Dar, deci te interesează, pune o problemă. 12 oameni furioși, celebra, nu? Ce faci? Ești jurat într-o situație în care există cel la care se dă verdictul, ca juriu, și condamnat, tu să ai o parte involuntară de vină. Problemă morală foarte importantă. E o idee, e o problemă. Dă-mi o idee de asta într-un film. Nu mi-arăți că viața e, iertați-mă, un rahat. Că asta, da, e adevărat, că viața e un rahat. O vedem în fiecare zi, da. nu? Dar dacă tu vii și îmi spui, păi da, dom'le, asta e viața și în capitalism, și în socialism, și oriunde viața e un rahat. Da, bă, bine, ce să spun, decât că mie nu-mi place mirosul tău. Ce să zici? Deci, de asta vă spun, cartea. Ai ce alege. Te duci la o carte despre care știi, da? Și vrei să o citești și știi că citești ceva care s-ar putea să mai te ajute. La începutul emisiunii ați zis treaba asta că ați început să citiți târziu. Oare vă mai amintiți, așa, dacă să vă strecurați printre toate amintirile de-a lungul anilor, care a fost prima carte citită? E o întrebare care mi se pare grea și pentru mine, care am aproape pe jumătate vârsta dumneavoastră, și dacă mă duc înapoi când am citit eu prima carte, ca să nu ne gândim acum la, nu știu, Harapalb și poveștile acelea ale copilăriei. Încerc să... Da, nu știu dacă a fost prima și nici nu a fost o carte foarte bună, dar știu că eram... Terminaserăți un om între oameni, al lui Camil Petrescu, de exemplu. Nu e o carte, e un roman slab. Dar mi-a rămas... Memorabil. Nu, important a fost că descopeream lumea cărților. Asta era. Descopeream poezia, ceea ce... poezia e un bun introducer în asta, că e sensibilitate, e emoție și atunci descoperi o latură în tine de care nu știai și așa creează un fel de stare citind poezia. Și citeam poezia atunci destul de mult. Poezie în imagine, ați spus, în Moromeții. Da, memoria mea e una afectivă, o memorie vizuală și din cauza asta cred că m-am apropiat de cinema până la urmă. Dar dacă n-ați fi fost regizor, ce v-ar fi plăcut să fiți? Doctor. Doctor. Da. Detaliați? Îmi plăcea istoria, dar doctor ca meserie. Mi-ar fi plăcut să fiu doctor. Medicina. Mi-ar fi plăcut. Știți și ce latură? V-ați gândit vreodată la asta? Nu, n-am mers mai departe, dar mi-ar fi plăcut. E o meserie pentru care am mare respect. Dacă ar fi să-i dați un sfat lui Stere Gulea la începutul carierei sale în cinematografie,
Care ar fi acela? Ce sfat v-ați da? Să fie mai serios când Da. se apucă de proiecte. Mai serios decât ați Da, fost. da. Contează foarte mult momentul în care te decizi să faci ceva să fie bine ales și să nu fie întâmplător. Am avut și opțiuni de genul ăsta și care au fost neîmpliniri, eșecuri și mi-am reproșat lucrul ăsta. Din cauza asta spun, să fii serios în momentul în care faci o alegere, o opțiune. Gândește-te. E cel mai important lucru, să gândești dacă e cea mai bună alegere și de ce o faci, dacă o faci la întâmplare, dacă iese ceva nesemnificativ sau slab. De asta vă spun. Și să-ți păstrezi constanța. Poftim? Să-ți păstrezi constanța în ceea ce faci. Da. Să fii constant. Da, ai ales. să încerci. Da, e un termen care poate e prea vag când am spus serios. Nu e responsabilitate. În orice chestie, până la urmă, asta ne lipsește. Conștiința că avem o responsabilitate. În orice. Absolut orice. Față de ceilalți, față de copii pe care i-ai făcut și față de care nu-ți dai seama ce răspundere ai și câtă răspundere ai și câtă nevoie au ei de tine și așa mai departe. Deci, da, trăim foarte ca oameni, depinde și de societate. Deci, eu am crescut o parte din viața mea, am trăit într-o lume aia de la țară, o lume, cum să vă spun, amărâtă. Dar avea o anumită seriozitate și responsabilitate. Acolo nu te puteai juca. Cine se juca, se simțea acolo, era la locul lui, fie că era bețiv, era neluat în seamă și toate astea. Asta dădea un fel de... Fiecare trebuia să stea la locul lui după ce făcea, după fapte, nu după minciuni, după aparențe. Și aia mi-a rămas, adică când am mai întâlnit-o după aia sau că am încercat după aia eu să păstrez lucrul ăsta într-o lume care nu mai avea aceste valori, asta e altceva. De asta poate m-am și dus spre Moromeții, pentru că îmi dădea, era și o lume pe care o știam, m-am născut, credeam că sunt lucruri care merită cunoscute și de generațiile ce vor veni care și nu care... trăiesc în asta. Acum, cum să vă spun, gradul de audiență sigur că are importanță, dar până la urmă știm bine că există un procent. Noi, toată lumea este o lume preocupată de ce se întâmplă cu el în viață și asta, dar acel procent, dacă rămâne constant în societate, atunci poate că societatea are șanse să supraviețuiască. Dacă se micșorează și se duce în jos la lipsa asta, încep semnele de întrebare. Ceea ce cred că se întâmplă destul de periculos în ziua de azi. Domnule Gulea, e o plăcere să vă ascultăm și mă bucur că am reușit să aduc și urmăritorilor, cititorilor din comunitate o discuție așa de frumoasă și sinceră și deschisă cu dumneavoastră. Ultimele mele întrebări, vă ziceam că sunt unele mai scurte și mai rapide, le numesc întrebări flash. Îmi plăcea să le folosesc și în emisiunea de la radio, le folosesc acum aici pentru fiecare dintre invitații noștri. Și prima întrebare pe care o am aici este cartea pe care o recomandați oricui. Acum, una dintre cărțile pe care nici n-am terminat-o și care mi este foarte dragă și că mă reintroduce în universul lui Dostoevski. Dostoevski îndrăgostit. Să știți că o mare surpriză plăcută pentru mine a fost, chiar dacă e o carte de articole, a fost asta lui C.T.P. Gheara diavolului.
O carte foarte bună. Incredibil de serioasă. Adică, de ce? Pentru că pleci la ideea că sunt niște articole. Dar el n-a lăsat numai el cel puțin asta e deducția mea, a reluat și la fiecare a venit cu ideea pe care vrea să o sublinieze și e o carte neașteptat de profundă și de serioasă pentru mine. Nu că nu-l credeam în stare, dar a fost o surpriză și merită citită, să știți. Mulțumim, noi notăm toate răspunsurile așa, pentru că ne inspirăm din ele. Și mai este o carte pe care eu sunt în ultima perioadă foarte preocupat, în ultimii ani, așa, de neurologie. Citesc mult în zona asta și ultima carte este una despre memorie, ultima carte pe care o găsesc foarte solidă și îmi aduce mult, este scrisă de o irlandeză, Veronica O'Kane, și care se cheamă Bazarul Memoriei. E o carte care te învață, de fapt, mecanismul de funcționare al omului, al creierului și nu numai, al organismului, dar te învață, cum să vă spun, așa, fără teorie. Și la mine, de exemplu, este o problemă, a fost mereu o problemă necesară de a nu rămâne la abordarea teoretică sau eseistică, ci la abordarea concretă, faptică. Și o citesc, deși e o carte de știință, nu? O citesc ca pe un... simt nevoia să o recitesc. Bine, și lucrez la ceva care pe semne că mă solicită și de asta, adică e o plăcere să citești lucruri la zi despre neuroștiință. E misterul ăsta, Doamnă, totuși. Cum funcționăm? Este o problemă. Cum funcționăm? De ce credem că de fapt funcționăm fără să știm? Da? Majoritatea timpului funcționăm pe pilot automat, știm. Da. Și descoperim erorile și toate astea le facem și nu știm de ce le facem. Păi de aia le facem, tocmai pentru că există vreo... te face mult mai responsabil. Să știi mereu dacă afirmi ceva, dacă ai o părere, dacă faci o caracterizare, de unde vine, de ce pornire ai și toate astea, un amalgam de funcționare a noastră foarte greu de stăpânit și de cunoscut. Și e bine să știi că e acest lucru. Mai ales că acum, datorită mijloacelor tehnologiei astea, foarte multe lucruri pot fi văzute la microscop ca atare. Și nu se mai merge pe bănuieli când e o boală somatică, concret, nu? Că de acolo vine boala sau deficiența sau cu toate. Pe Gabor Mate l-ați citit? Pe? Gabor Mate? Nu. Apropo nu. de știu că este, da. Nu l-am citit, știu că este un autor despre care s-a discutat. Dar o carte care v-a emoționat foarte puternic, nu știu dacă ați și plâns poate sau să vă dea lacrimile la ea, vă aduceți aminte de vreo carte care să aibă așa impact emoțional? Un film m-a emoționat foarte mult, printre puținele care se cheamă Perfect Days. Perfect Days, Îl știți? Al lui Wim Wenders despre toaletele din Japonia. Nu l-ați văzut? Nu cred. Cred. Dar e de mult, nu? Nu. Sau e recent? De vreo 2 ani. Așa, după titlu îmi venea să zic că Days. Da, după titlu îmi venea să spun că îl știu. Dar acum că îmi dați... De ce? Tocmai pentru că este extraordinar de simplu și în același timp extraordinar cu o reverberație în simplitatea lui,
extraordinar. Și îți dă și sentimentul ăsta că până la urmă ce faci, cât de bine și convins ești de ce faci, e cel mai important lucru. Ăsta este un îngrijitor de toale. După pandemie, municipalitatea Tokyo a luat hotărârea să schimbe toaletele în Tokyo. Și a făcut niște toalete ca la, cum să spun, ca la cinema. Perfect. Și omul ăla, care nu e un tâmpit, din diverse considerente, că e un om care citește, care, în fine, pe semne că vreo nu știu ce, nu explică și nici nu are importanță, arată că, important este să trăiești, să crezi în niște lucruri, că faci chestia aia la toaleta din Tokyo, fă-o ca lumea, așa, viața ta, cum să spun, interiorul tău, dacă ești împăcat cu tine, e curat. Foarte important. Da. El e un ritual al filmului, că el trăiește modest, așa. Se scoală, iese în fața ușii, așa, și se uită câteva secunde la cer. Pe fața e și un actor japonez extraordinar, a și luat la Cannes, dacă nu mă înșel, rolul principal pentru interpretare. Și atât simți pe fața lui bucuria omului care mai prinde o zi în viață. Și că e frumos să mai prinzi o zi în viață. Extraordinar. Mă mir că n-am ajuns la el, pe mine m-aș convins cu tot ce mi-ați vorbit Nu, acum. vreau să Perfect vă spun Days este că clar. m-a întrebat, nu mai știu cine, zic, da, e filmul pe care aș fi vrut să-l fac vreodată în viața mea. Ce frumos. Adică, da, astfel de lucruri. Bine, deci sigur, citești un poem al lui Rilke și ți-e de ajuns. Dacă citești, nu știu care elegie duineze sau citești Emily Dickinson sau Edgar Allan Poe sau nu știu ce și dintr-o dată sau, nu știu, poate, cum să spun, și alți poeti și la fel de mari și e suficient. Până să vă dau pixul ai carte cu care să-mi lăsați autograf pe cartea pe care a scos-o recent. Iată, avem aici o carte, Scrisoare către nepoatele mele. O recomandați și pe aceasta? A fost un exercițiu nepremeditat, plecat de la scormonirea de către nepoata cea mică, care e mai curioasă din fire și care la telefon, că ea trăiește în Franța și la telefon mă tot întreba așa diverse lucruri, că nu înțelegea, ele amândouă sunt franțuzoaice, tatăl lor, fiul meu este român, fratele lor, care e vitreg, dar e mai mare, e tot român și nu înțelegeau cum nu înțelege, cum e chestia asta, că Sterei și cu Mickey și așa sunt acolo. Și atunci, amuzându-mă, m-am apucat așa. Să scrieți din curiozitățile acestea. Așa, chiar ca într-o joacă. Și am scris, m-am trezit că am scris vreo 80 de pagini și cred că l-au citit 2-3 persoane care mi-au spus, e interesant. Hai să o dăm mai departe. Da, nu intenționam, aveam ezitări, având și destule rețineri la maculatura cu memorii, cu toate astea, nu sunt prea convins de idee dar involuntar, tot așa, cartea a ajuns, adică însemnările au ajuns la Lidia Bodea, directoare de la Humanitas, care s-a arătat foarte interesată și mi-a spus că chiar am și întrebat-o. Prima întrebare pe care am pus-o, doamnă, nu vă supărați, că e cam obrăznicie așa. De ce vreți să o publicați?
Păi zice, tocmai pentru că este foarte vie și foarte directă. Zice, nu, e o carte atipică. Și într-un fel o confesiune, zice, făcută destul de nonșalant și fără menajamente. Zice, Și cine știe, tradusă în franceză, va fi citită de nepoatele dumneavoastră. Eu v-am spus de ce am scris-o. Uneori, nu știu, am și sentimentul că parcă uneori mă jenează. Totuși. Da, în fine. Jenă de ce? Jenă de că nu vă simțiți scriitor ca alți scriitori sau în ce sens? Da, de ce ai simțit nevoia să aduci la public o chestie de asta? Care e tot orgoliu, tot vanitatea, care e imboldul, de unde vine? Păi dacă vă puneți întrebările, înseamnă că nu acestea au fost motivele. Nu știu. Nu? Nu știu. E și asta. Există sentimentul ăla de vanitate? Este și asta, să fim serioși. A fost prima întrebare pe care mi-am pus-o și eu când am publicat primul meu roman și am zis, care e motivul real pentru care tu, Roxana Brănișteanu, vrei să ai numele pe o carte scrisă? Este chiar aici, în bibliotecă se află. Și am zis, e dorința de a te afirma cu asta, că apari cu numele pe o copertă, e vanitate, este mândrie, ce e de fapt la bază? Care este motivul? Sunt toate. Există câte puțin. Eu am, de asta, cartea mea preferată rămâne Frații Karamazov, am zis-o, o să o spun mereu, a lui Dostoevski, pentru că acolo regăsim toate tipurile de persoane, toate tipurile umane. Ai și partea de doza de vanitate, ai și doza aia de bunătate, ai și doza aia de necredință și de răutate și de, poate și un soi de invidie. Toate astea se regăsesc în cei 3 frați Karamazov și în noi oamenii. Nu cred într-un om care e perfect, un om care le știe pe toate. Absolut, sigur că da. Păi nu, de asta e mare, în general, dar mai ales în Karamazov, tocmai această extraordinară capacitate de a înțelege registrul extraordinar al omului. Adică nu cred că puțini scriitori, eu zic că este printre puținii care cu frații Karamazov atinge asta. Este uneori este aproape imposibil să-l înțelegi, să-l percepi, că poate o minte și o simțire omenească să facă așa ceva. De asta Dostoevski te cutremură. Preda, apropo de Marin Preda, idealul lui de scriitor era, țin minte că avea dese discuții, povestește Nina Casian, discuții despre și nu spunea decât Dostoevski. Când o să citești Dostoevski, o să înțelegi ce înseamnă cu adevărat să te cutremuri după ce citești o carte, să fii cutremurat. N-ai cum, este atâta adâncime, profunzime, perspective neașteptate, comportamente dintre cele mai contradictorii și în același timp convingătoare, adică nu bizare. Că bizarerii n-ai cum. Dostoevski nu poți să-l citești, că îl citești odată, trebuie să revii la el, la vârste diferite, ca și la Tolstoi. Deci, de asta vă spun că orice s-ar întâmpla, sigur că sunt și filme bune, dar niciodată un film nu o să ajungă să reveleze straturi pe care nu le înțelegi din prima citire. Eu să știți că am ajuns foarte târziu la Dostoevski, adică nu l-am citit ca alți adolescenți la 16-17 ani, după 20 și ceva de ani. Deci pentru mine a fost o revelație pentru că tocmai l-am gândit sau l-am citit cu mintea puțin mai târzie. Deja eram un adult. De asta cartea lui asta cu îndrăgostit este interesantă pentru că
prin el, prin ce a trăit, te repune într-un fel în univers și simți nevoia să te și reîntorci. Eu, cel puțin, de exemplu, acum mă gândeam că am să reiau Crimă și pedeapsă, pentru că vreau să o citesc dintr-o nouă perspectivă care ține de ceea ce era la momentul ăla despre anarhism și nihilism și toate ideile care colcăiau în Rusia în momentul ăla. Ar fi a doua oară când o citiți? A treia. Da. Deci, de asta vă spun, da, rămân un om. Cineva m-a întrebat recent de ce m-am oprit la carte, la momentul 89. Că cartea se oprește la 1989, odată cu Moromețiu. Și sigur că mă gândisem de ce m-am oprit, dar nu-mi dădusem răspunsul. Și am spus, dom'le, înclin să cred că sunt un om al acelei perioade. Tot ce mi s-a întâmplat după, interesant, divers, palpitant, nu mă regăsesc. Ultima întrebare înainte de încheiere. Cine sau ce îl inspiră pe Stere Gulea la cei 81 de ani? Diversitatea vieții, a existenței. Dincolo de tot ce este viața, până la urmă, e totuși ceva, faptul că existăm, că Dumnezeu ne-a dat viață. Interesantă până la urmă. Și viața și omul, așa cum este omul cu toate ale lui. E interesant, mă tot întreb, acum cu inteligența artificială și cu toate astea, ce fel de oameni o să fie? O să fie tot oameni? Că asta e o întrebare. O să fie tot oameni? Și dacă nu o să fie oameni, ce o să fie? Aveți răspunsuri posibile? Nu. Mă cutremură ideea. Nu am capacitatea să văd, să întrevăd ce înseamnă asta. Vezi filmele alea sunt niște jucării, doamnă. Își imaginează un scenarist și un regizor despre... Fim serioși, sunt chestii... N-au nicio legătură cu spaimele de ceea ce... Cum poate să arate. Că vorbim despre prăbușirea Imperiului Roman, despre toate astea. Da, dar omul a rămas nu s-a schimbat. Deci au fost catastrofe, omul nu s-a schimbat. Când o să se schimbe, așa cum vor cei cu inteligența artificială, că unii dintre ei spun, sunt oameni conștienți, ca și ăia cu bomba atomică, da? Spun, dom'le, fiți atenți că s-ar putea să fie că dai drumul la deschis cutia și apar drăcușorii și ce faci? Nu știu. Nu pot să mă gândesc. Domnule Gulea, mulțumim. Eu mulțumesc și în numele meu, dar și al comunității de cititori ai carte, ai parte. Sperăm să vă mai avem alături de noi, pentru că iată cât de multe sunt de povestit. Am încercat să nu pun atât de multe întrebări, tocmai pentru a vă lăsa răgazul să vorbiți atât cât simțiți. Da, și cum, mulțumesc foarte mult. simțiți. Să știți că de obicei cred că omul poate să vină undeva să spună doar dacă crede că în momentul ăla are ceva de spus. Acum am avut o experiență cu ultimul film care încheie trilogia, cu întâmplător că am scos și cărțulia asta și, într-un fel, hai să zic așa, dacă sunt întrebat, răspund și eu. Altfel, nu simt nevoia să mă aflu neapărat
întreabă să am părere despre orice sau... Nu, sigur că am și eu părerile mele mai bune, mai temenice, dar nu țin neapărat ca ele să fie cunoscute și... Cred că cum era cu Marin Preda, nu? Tăcea și dacă asculta. era întrebat, dacă spunea. Dacă credea că e nevoie de părerea lui, bine. Deci, până la urmă, să stai să te gândești mai mult, asta făcea omul înainte, când n-avea toate aceste oferte. Era obligat să se gândească el cu mintea lui la ce se întâmplă, la ce cu lumea, cu universul. Deci, lucruri pe care astăzi toate astea îl obnubilează, toate ofertele astea. Nu, oamenii nu mai au acces la lucrurile astea, la tot misterul ăsta care ne înconjoară și totul pare de un firesc și de o banalitate trivială. Totul este trivializat, coborât la jos, la un materialism chiar vulgar, așa, totul. Tocmai pentru că vorbim așa de lumea asta a vitezei și totul se petrece pe repede înainte, omul e grăbit să facă, să spună cât mai multe și... Trebuie să supraviețuiască, trebuie să... Orice om, că vorbeam, nu? Da, e normal. Eu nu judec. Asta trăim. Și toți trăim și toți asta facem. Într-un fel sau altul, asta facem. Încercăm să ținem pasul cât ne țin puterile și asta avem sentimentul că știm că asta... Mulțumim încă o dată că ați fost alături de mine, în primul rând. Și eu vă mulțumesc. Este primul episod al podcastului Ai Carte, Ai Parte. Ați dat startul. Noi acum ne pregătim de tabăra de lectură pentru adulți. Singura tabără de lectură din România este tabăra Ai Carte, Ai Parte. Mergem într-un sat din Hunedoara, dacă știți satul Bampotoc. Acolo avem Castelul Maria, unde vom avea și noi propriul film, pentru că regizorul Teddy Necula ne va face un film documentar din această tabără. Prima tabără pe 2025 este de fapt a 10-a ediție a taberelor Ai Carte și anunț cu această ocazie și următorul club de lectură care va avea loc pe 1 martie cu un clasic și anume, întâlnirea nu e cu un clasic, ci doar cu capodopera pe care a scos-o și anume Contele de Monte Cristo, una dintre cărțile mele preferate și apare în curând ecranizarea. Apropo de asta, este filmul, cred că, dacă am înțeles bine, cel mai scump film francez produs în 2024 și aștept să văd și acea ecranizare. Mulțumim de asemenea partenerului nostru SBN România pentru susținerea acestui podcast cultural. Noi ne vedem în fiecare joi de la ora 20. Până atunci, spor la citit cărți excelente. Seară faină!